Salut, prieteni, bine ați venit la Auto la Test. De data asta suntem într-o premieră națională. Bine, nu este premieră națională pentru noi, cei de la Auto la Test. Am pus mânuța pe ultima generație a Toyota Camry, cea mai vândută mașină sedan din lume, Passatul americanilor sau cum ar zice mulți, Passatul japonezilor, dar nu este cazul. Vorbim de cea mai bună mașină sedan pe care ți-o poți cumpăra în 2026. Asta e cheia, așa arată. Scrie Camry de data asta pe ea, din nou arată foarte, foarte mișto. Nu este o cheie masivă, este o cheie dintr-un plastic durabil, nu este premium. Chiar am pus mâna pe o cheie de Passat și wow, cum arată, știi, n-are nicio legătură. Aici vorbim de o marcă pragmatică, o marcă care face mașini durabile pentru oameni care vor să meargă cu ele, adică nu vorbim de o marcă care face mașini care sunt doar de design și după, uite așa arată semnalizatorul, și după, nu știu ce pot să zic, după 6 luni, un an, 2, 3 e necesar motor. Că am mai văzut chestii de genul și după aia să plângeau. Mașina este furată în ghilimele de rigoare de la partenerul nostru de mobilitate Toyota Ploiești, se numește Arena Auto. Ăsta e un sfat pe care îl dăm și bucureștenilor. Veniți la Ploiești, sunt niște oameni senzaționali la capitolul discuții, mașini bune, toate mașinile sunt la test drive, inclusiv gama Lexus, deci fără frică din punctul ăsta de vedere. Ok, hai să vorbim de mașină. În primul rând, Camry. Camry este... Toată lumea știe că RAV4 este cea mai vândută mașină SUV din lume. În schimb, nimeni nu prea știe că Camry este cea mai vândută mașină sedan din lume. Și Camry este cea mai vândută mașină sedan din America. America însemnând cea mai mare piață de mașini sedan, adică în 3 volume. Și dacă nu știați ce înseamnă 3 volume, vă zic eu. Primul volum este capota, al doilea volum este plafonul și al treilea volum este portbagajul. Atenție, nu vorbim de o mașină cu hatchback, vorbim de o mașină sedan. În primul rând, când vorbim de Toyota și când vorbim de Camry, vorbim de o mașină masivă. Da, mulți o să ziceți, bă, cum să dai atât de mulți bani pe un Camry când poți să-ți iei un Seria 5 la mâna a doua? Evident, asta este marele bullshit pe care îl fac mulți și pierd, pentru că tot ce înseamnă mașină la mâna a doua înseamnă o mașină costisitoare, o mașină care implică automat și niște costuri de la distribuția de la BMW, celebra distribuție, că sigur vrei să-ți iei un 520 diesel cu vreo 150.000, 180.000 fix, că nu o să scadă ție distribuția, da? Sau ți lei la 100.000 și după aia începi să devii fan automobile Bavaria, Autofilareți și alți MHS și alți dealeri BMW. Nu este cazul, clientul de Toyota este complet diferit. Și efectiv clientul de Camry este complet diferit. Și când spun treaba asta, vorbesc de faptul că clientul de Camry este un client care este dus mult spre clientul de Lexus, pentru că clientul de Camry își permite să plătească. Bine, nu o să dea 100.000 de euro cât costă un RX cu toate dotările, dar dă aproape de 50.000 de euro pe o mașină care își merită fiecare ban în parte. Ok, putem să criticăm și politica monetară, cum ar veni a celor de la Toyota Europe, pentru că mașina asta este foarte scumpă față de Camry-ul de acum 4, 5, 6 ani. În schimb, vorbim de o mașină complet nouă, o platformă nouă, o mașină care se produce în Japonia, care vine și în România. Mașina asta e făcută în Japonia. Atenție, nu este o mașină de America. Noi am prezentat Camry-ul de America pentru că am avut doar acces la informațiile de la Camry din America și Camry din America este complet diferit față de acesta, nu la capitolul design, pentru că este made in USA și made in USA înseamnă taxe mai mici, înseamnă alt nivel de echipare, alte materiale la interior, motorizări complet diferite. Bine, hybridul ăsta există și la ei, doar că ăla poate să aibă și poate să primească și o transmisie integrală. În Europa nu este cazul, pentru că aici Toyota în Europa a rămas pragmatică și a zis, bă, păstrăm un Camry normal, tracțiune față, un sistem hibrid, 230 de cai, ar fi suficient pentru toți cei care ar fi vrut să-și cumpere un diesel, un 520 diesel, da? Sau un E200 CDI, mașini sub 200 de cai, cu mild hybrid peste 200 de cai, dar în realitate mașini forțate, adică motoare diesel forțate, DPF-uri foarte multe, OPF-uri, nu, DPF-uri, SCR-uri și alte prostii. Aici vorbim de o mașină curată, o mașină care nu are niciun fel de problemă la capitolul fiabilitate. Deci, în primul rând, când îți cumperi Camry, trebuie să te obișnuiești un pic cu designul. Deci, partea optică este complet diferită față de precedenta generație, care deja este învechită moral. Camry-ul vechi este învechit moral. Tehnic, când te urci în el, efectiv îți dai seama că mașina este gândită să fie foarte
să fie premium, adică pivot, buc și tren de rulare, suspensie, toate sunt gândite să fie foarte confortabile față de Corolla Sedan, care este un produs low cost al lor, sau nu, e un produs de volum mai degrabă, nu low cost. Băi, când ajungi la Camry, deja se schimbă discuția, pentru că vorbim de o mașină complet diferită. În primul rând, vorbim de o mașină care vine cu toate dotările aproape standard, adică nivelul de echipare a lui Camry, chiar și în varianta de bază, e cu de toate. Hai să deschidem portbagajul. Deci, uite, vezi, pragmatism japonez, apeși pe buton să deschide portbagajul și nu este electric, este un portbagaj mecanic. Ok, deci se deschide. Lift, hai să vedem lift. Ce înseamnă lift? Avem un kit de reparații și aici ne-au căzut niște. Așa, portbagajul este foarte mare, se vede foarte bine în această filmare. Deci, v-am zis, este un portbagaj normal, nu este un portbagaj electric și ți-ai apăsat pe butonul portbagaj și se deschide. Adică nu este niciun secret. Toyota a rămas pragmatică și să vă mai arăt ceva. Un lucru foarte bun. Vedeți voi becul ăla? Deci este bec. Deci nu este vechea poveste ca la Mercedes. Doamne, mi-am cumpărat un Mercedes și mă costă 2000 de euro stopul pe spate, că este cu LED și a crăpat într-un final. Discurile pe spate sunt standard, nu există rabat la calitate, 235-45 R18, fiind o mașină japoneză, vine încălțată direct cu anvelope Bridgestone. Deci nu Michelin, nu vorbim Continental, nu vorbim Pirelli, nu vorbim de anvelope low cost în ochii japonezilor, că alea sunt low cost în ochii japonezilor și credeți-mă pe cuvânt că am interacționat cu Bridgestone-ul și Bridgestone-ul face mișto de Michelin în multe situații, pentru că Bridgestone este numărul 1 în lume, nu Michelin. Da, toată lumea e Michelin, dom'le, mi-au niște Michelin-uri. Bă, în primul rând îți cumperi un brand, da? Tu îl știai ca fiind super mega performant acum mult timp, dar este un brand, tu cumperi un brand. Brandul Michelin nu mai este ce a fost pe vremuri și nici Continental și nici Pirelli. Bridgestone zice, bă, noi nu ne lăudăm, noi suntem numărul 1 în lume. Game over, s-a terminat discuția. Hai să deschidem capota să vorbim un pic și despre motorizare. Ok, am deschis capota și din prima vedem că mașina are amortizoare la capotă, deci nu vorbim de un produs care să necesite, bă, știi, noi am pus amortizoare sau eterna poveste care o vezi la un Golf 8 de 30-40 de mii de euro, da? Deci are amortizoare la capotă, fiind un motor pe benzină hibrid. Au făcut un capitonaj destul de mișto față de toți ceilalți. Pâsla asta este complet diferită. Avem din nou un cheater care acoperă motorul de praf. Hai să vedem. Fier, da? Asta înseamnă Toyota, asta înseamnă quality, calitate de fabricație și nu bullshit și low costuri cum vând la alții pe piese și componente, da? Vas de expansiune dublu, motorizarea 2,5 litri, un motor aspirat care funcționează sub principiul Atkinson. Este un motor simplu, un motor corelat la ECVT și efectiv marele avantaj al lui 2.5 ăsta este că motorul are o cilindrie mare și asta și-a dat-o seama și Mazda, că pune acum recent 2500 benzină aspirat pe Mazda 3. Ei și-au dat seama mai de mult timp și au preferat să facă conceptul ăsta tehnologic. Bă, punem un motor de 2,5 litri, nu de 3000 V6, nu de 2 litri 4 pistoane. Punem un 2500 4 pistoane, oarecum îl gâtuim, îl facem Atkinson cu injecție directă ca să fie super mega eficient, dar este slab, da? Kit care are 220 de Nm, dar este oarecum slab pentru un motor de 2.5. În schimb venim și salvăm toată situația cu transmisia ECVT, o transmisie care are peste 100 de cai, peste 200 de Nm, cu invertorul deasupra. Adică efectiv este un sistem hibrid bulletproof. Noi considerăm că mașinile astea, chiar și în prima sa variantă de 2.5, de acum 10 ani de zile pe Camry în America merg 400-500.000 de km fără probleme. Deci cine a venit să deschidă capota să-mi zică stai un pic, hai să vorbim un pic la nivel de clipsuri, să vorbim la nivel de componente, gândiri tehnologice, uite, alea le-au pus acolo, calculatorul e acolo, invertorul e acolo, filtrul de aer cu debilometru aici. Cine vorbește foarte mult despre partea tehnică, în special la un Camry și la RAV4 și că vorbim de aceeași motorizare, eu zic că vorbește oarecum degeaba, pentru că efectiv nu trebuie să mai explicăm nimănui ce înseamnă 2.5. Da, au avut niște probleme acum vreo 10 ani de zile cu blocul motor cu 2.5 ăsta, dar le-au reparat, au avut niște rechemări. Toyota nu este o firmă perfectă, cum ar crede mulți, motiv pentru care au niște rechemări cu 4 pistoane pe gama Lexus. Nu au venit în România foarte multe, dar se schimbă și au dat seama, au recunoscut
cum am făcut și Mazda cu anumite modele și au dat seama, i-au dat afară pe aia și la revedere. S-a terminat discuția, au refăcut totul. Dar aici 2.5 ăsta, de 180 de cai, 220 de Nm corelat cu ECVT-ul, care este o cutie, nu pot să zic că este o cutie, este o cutie rafinată în utilizare, dar nu are nicio legătură cu sportivitatea. Noi am zis tot timpul treaba asta. În schimb, este o cutie foarte fiabilă și cine își cumpără mașina asta, nu cred că caută neapărat sportivitate, că atunci te duci spre Lexus, să zici că mama, ai niște performanțe 300 de cai în sus. Nu este cazul. Aici vorbim de o mașină pur și simplu normală pentru cine vrea să meargă 200, 300, 400 de kilometri fără să ridice capota. Și motiv pentru care noi o să închidem capota, că este irelevant să vorbim despre componenta tehnică la interiorul, la noul Camry. Mașina arată bine, atenție, chestii negative, garda la sul foarte joasă, unghiul de atac, în ghilimele de rigoare, că nu vorbim de o mașină off-road. Deci s-ar putea să luăm niște multe borduri dacă nu sunteți pe fază, deci trebuie să fiți foarte atenți la tot ce înseamnă unghi de atac și unghi de degajare la generația asta, ca de altfel și la precedenta generație, că vorbim de niște mașini care au fost făcute pentru șosea, roțile nu sunt cele mai mari, sunt pe 18, deci ar putea să fie niște uși mai mari. Geamuri, hai să vorbim un pic de geamuri, că foarte multă lume nu vorbește de geamuri. AGC este cel mai mare producător de geamuri din lume. Este un producător japonez, Asahi Glass Company, nu Saint-Gobain, cum ar crede mulți. Doamne, mi-a luat Saint-Gobain că e cel mai bun. Ne, greșit, AGC este cel mai mare. Consola centrală este la fel ca la precedenta generație. Aici ar trebui să se aprindă, da, vorbim de rabatarea banchetei, totul este integrat. Aceleași două cup holdere, deci Toyota nu schimbă nimic, două aeratoare, un interior foarte mișto. Alb, băi, asta e o chestie foarte mișto. Eu zic că e de două persoane plus un copil la mijloc, deci nu vorbim de un spațiu interior extraordinar de mare, dar oricum este peste Corolla, este la nivelul unui Seria 5, deci fără frică din punctul ăsta de vedere. Cam asta e tot. Așa se închide ușa, da? Din nou, nu are rost să mai discutăm despre calitate de fabricație, calitate de asamblare, pentru că vorbim de o mașină foarte, foarte bine făcută. Aici vorbim de o piele, aici vorbim de o piele, aici vorbim de spumă poliuretanică, planșă de bord spumă poliuretanică. Toyota oricum n-a excelat niciodată la capitolul plastice la interior, dar Camry este cel mai bun dintre toate modelele care poartă sigla Toyota, Camry și Land Cruiser. Și acum și la interior să vorbim un pic despre prețuri, dotări și de ce Camry este o mare problemă pentru Passat. Ok, acum suntem la interior. Cei de la Toyota Ploiești au configurat-o super mega mișto, adică interior crem. Fraților, nu vă mai cumpărați mașini negre la interior. Sunt mișto, sunt, domne, că sunt ușor de întreținut. Nu există așa ceva. Dacă tu ca șofer ești o persoană oarecum murdară, și mașina ta va fi murdară. Și dacă ești murdar și ești neglijent și nu-ți bagi joc de mașină, da, mașina ai trebuie să ții o culoare neagră, pentru că mașina ta se va murdări. Dar, în schimb, dacă ești o persoană curată, duci mașina periodic la un detailing sau la o curățătorie profesională, nu neapărat detailing, poți să-ți faci acasă dacă ești nebun sau ești specialist în treaba asta, interiorul crem nu are niciun fel de problemă. Sunt mașini în America cu interiorul crem care merg sute de mii de kilometri și nu sunt coapte, nu sunt prăjite, nu sunt șterse și cutare. Buton de power, evident s-a mișcat volanul. Consum mediu pe ultimii, nu știu, 176 de kilometri, 6,1 litri la 100 de kilometri. Ne dă un warning foarte mare acolo, atenție. Vorbim de o variantă cu de toate, deci aici ai butonul de, da, sunt de acord, ok, bun. Deci ai scaunele ventilate, ai auto, deci îmi place faptul că cei de la Toyota au zis, bă, punem butoane, toate butoanele din lume le punem, da? Aici avem niște aeratoare cochețele micuțe suficiente. Aici avem o bordură mare la pasagerul din dreapta, deci acum și eu dau cu piciorul în consolă, dă și pasagerul. Nu e cel mai strălucit design pe care îl găsești pe piață, dar este ok, adică efectiv îți oferă o optică de bă, tu ai cockpit-ul tău acolo, eu sunt aici și aici avem multe spații de depozitare. Avem un wireless charging, avem o gaură aici foarte mare, poți să spui ce vrei tu, pufuleți, așa. Două cup holdere deschise ca la orice fel de mașină serioasă. La Passat le închis, nu știu de ce le închis, că toată lumea le lasă deschise. Asta ți-a ascuns tu acolo ceva, prostii, bullshit, nu e cazul. Frână electrohidraulică, auto hold-ul, EV mod, ai și EV mod, dar ar trebui să vedem în drive. Vedem dacă ne arată. E nivel scăzut baterie hibrid, ai modul Eco, arată așa Eco, da,
ai modul normal, toată lumea merge normal, și ai modul sport, nu că ai merge vreodată tu în sport, că nu te-ar pasiona, nu știu de ce ai merge în modul sport. Marșarierul arată așa, deci bird's eye view, cameră 360 de grade, ai un display foarte, foarte mișto, poți să-ți cureți, ia să văd, poți să speli camera, sunt două camere, băi, apeși pe buton, poți să speli, băi, e o chestie foarte mișto, să mai facem o dată, le consumăm oamenilor ăstora cu nivelul de lichid de spălat parbrizul. Asta e ultima problemă pe care o ai. Se ridică în spate și draperia 0, deci ai buton, da? Deci farul cu LED direcționale, ai buton să reglezi sus-jos farurile, ai fază mare automată, o ai aici, nu trebuie să intri în 7000 de meniuri, SP off contează iarna, ai view, dacă apeși pe view, verificați împrejurimile, ar trebui să poți să miști tu mașina, să faci cum vrei tu, sau nu, îți arată efectiv mașina cum se învârte, ok? Asta este o chestie, asta e un gadget, da, ei tot timpul s-au plâns, uite aici și fața și acum ai vedere prin mașină, cum arată, cum am parcat eu mașina, strâng pe locurile astea de parcare și aici mai e una de sus, bird's eye view. Bun, ok. Cruise control, perdeluță, părbagaj și ușița de la rezervor. Butoanele sunt clasice, aici în partea asta de foarte mișto puse pe ușă. Sunt efectiv, sunt memoriile în scaune, da? Ok, hai să vorbim un pic de preț. Așa arată Toyota, așa arată fișa, că vorbim de prețuri în 2024, vorbim de noul hybrid. În primul rând, v-am zis, suntem la partenerul nostru de mobilitate Toyota Ploiești. Modelul se numește NG24V.10, New Generation 24, versiunea 10. S-ar putea să fie a 10-a generație V10-ul ăsta, dar pentru mai multe informații o să revenim noi, da? Prețurile nu sunt cele mai mici prețuri de pe piață. În schimb vorbim de un Camry Hybrid 230. Varianta de bază pleacă de la 40.000 de euro, 782. Bă, nu e ieftin. Atenție, nu vorbim de mașină ieftină. În schimb, nivelul de echipare confort este mult mai dotat decât ce găseai la un executiv de generație veche. Executivul și Luxury acum fiind și mai dotate. Diferența de 6.000 de euro între varianta de bază și varianta asta cu care suntem noi. Vorbim de vopsea metalizată, vorbim de cromatică la interior, piele albă versus textil. Sunt multe chestii pe care le primești opțional. Noi recomandăm pentru o mașină corectă în nivelul mediu, cum îl recomandă și Toyota. Toyota niciodată nu o să-ți recomande varianta de bază și nici varianta de top, și asta o zic vânzătorii în toate țările civilizate. Băi, ia-ți o Toyota medie, average, da? Cât despre consum, uite, consum mediu 6% și faci 448 de kilometri cu un pic peste jumătate de rezervor, doar oraș bară la bară și 50 de litri rezervor, adică penibil, foarte mic rezervorul, da? Ai mai multe palete de culori, vopseaua nu este ieftină, 600, 900, depinde în funcție de ce preferințe ai. Hai să vorbim un pic de fișa tehnică, că foarte mulți sunteți curioși. Deci pielea oricum, deci nu există textilă, este piele sintetică neagră, piele neagră. Deci și în varianta de bază ai piele sintetică, deci nu există tapiserie nu este tapiserie de textilă, da? Jantele din 17 inch, talon mare standard. Deci te-ai putea duce spre un executiv, că primești jantele astea pe 18 și multe dotări opționale. Adică nu, multe dotări standard la care, să zicem, un client de mașină premium le-ar dori și cam acolo te duci, da? Acum ar trebui să se oprească, ia să vedem. Eu acum țin pe frână, suntem în parking, da? 6,1, a crescut, suntem ineficienți, stai să vedem, bam, și într-o dată ar trebui să se oprească. Deci acum încarcă efectiv acumulatorul, care este un acumulator de capacitate mică. Nu vorbim de o baterie foarte mare, e o baterie litiu-ion, nu mai este baterie nichel-metal. Atenție mare, litiu-ionul ăsta nu o să mai țină niciodată cât o să țină un nichel-metal de generație veche. V-am zis, noi avem un RX hybrid în parcare și aia un nichel-metal e tank, adică efectiv și după 2000 de ani are 90% din capacitate, dar vorbim de alte tehnologii. Litiu-ionul este mult mai compact, densitate mai mare, performanțe mai bune, timp de încărcare mai rapid decât un nichel metal. Bun. Motorizare. Tehnologie hybrid, benzină electric, doar așa poți să-ți o cumperi. Ei în America au și un 2.5 aspirat, ăsta fără sistem hybrid, și e legal o cutie automată cu
cu 8 trepte cu convertizor, aia e altă treabă, aia e o mașină pentru America, noi vorbim de mașini de Europa. 0-172, viteză maximă limitată la 180 km la oră, 2.5 benzină, 186 de cai, nu 180 cum am zis eu, da, mă corectez acum, 221 de Nm, electricul are 136 de cai, 208 Nm, CVT, deci are 136 de cai, pe o turație, Toyota nu spune plaja de turație, dar plaja de turație este relativ mică la electric și benzina văd că e mișto, de la 3200 la 5200, totuși vorbim de o turație mică, 3200, m-aș fi așteptat la o turație mai înaltă, să ai cuplu motor maxim, dar fiind un ciclu Atkinson, sunt setări diferite, consum mediu pe variantele bază 4.8, 109 grame CO2, adică efectiv mai puțin decât 1.5 DCU de la Dacia, 50 de litri, rezervorul e foarte mic, dimensiuni mari, aproape 5 metri lungime, deci seria 5 direct, masă maximă, masă proprie 1560-1595. Aici nu-i credem, trebuie să văd exact, dacă nu mă înșel, avem și actele. Sunt curios, eu tot timpul prezint realitatea aia dură, știi? Adică vreau să văd ce greutate are mașina. Trebuie să vedem, avem autorizație de circulație, din păcate. Deci nu avem cum îi zice, un talon clasic ca să ne spună efectiv greutatea reală a mașinii. Deci cam asta e toată povestea cu Camry. Nu ai cum să greșești. Uite, mai ieșim o dată afară să vă o prezentăm, că a ieșit și soarele și arată și mai frumos. Deci nu poți să greșești cu Camry. Este o mașină dedicată celor care chiar vor ceva complet diferit, adică nu vor neapărat o mașină BMW-urile sau Mercedes. Alea sunt taxiuri, Mercedes-urile și sunt conduse de știți voi cine. BMW-urile nici nu mai vorbesc, toate sunt SH-uri aduse sau majoritatea sunt SH-uri aduse de către băieți, da, Audi, mai bine ți-i Skoda. Deci dai banii anapoda pentru o Skoda Superb, vorbim de una A6, bine, nu e cazul că vorbim de motoare transversale, longitudinale, vorbim de altceva. Și Toyota vine și intră în segmentul ăsta. Așa arată mașina, este corectă, nu epatează cu absolut nimic la capitolul design, nu iese în evidență cu absolut nimic. Îmi place că nu-i neagră, e bine că cei de la Toyota Ploiești nu au luat o culoare neagră, pur și simplu negru nu-i culoare. Ei sunt partenerii noștri, deci ploiești.toyota.ro, aleați numerele de telefon sau căutați pe Google Arena Auto. Efectiv, vrei o mașină bună, poți să te duci la Ploiești să ți-o cumperi. Nu trebuie să te cramponezi neapărat cu Bucureștiul. Sunt și oameni și în afara orașului care cunosc know-how, știu despre ce e vorba. Cât despre Camry, este corectă, este o berlină de top. Ei zic că au îmbunătățit-o foarte, foarte mult. Nu are cel mai mic preț de pe piață, dar și precedenta generație n-a fost foarte ieftină. Din cauza aia n-am văzut foarte multe pe șosea, dar SUV-urile au crescut atât de mult la capitolul preț de achiziție, încât în momentul ăsta, din punctul meu de vedere, dacă vrei o mașină pentru familie confortabilă, pentru 4 persoane spațioasă, ia în calcul nu neapărat un RAV4, și aici nu le fac lor o defavoare, dar stai un pic altfel când conduci un Camry în comparație cu să conduci un RAV4, care RAV4 știți foarte bine, le vedeți pe șosea, toată lumea are RAV4, peste tot numai RAV4. Și așa arată mânerele. Deci efectiv mașina este admirabil. Hai să vedem din spate cum se vede bordul, da? Eu tot timpul mă urc și în spate. În ultima perioadă spațiul este mai mic un pic decât la Passat. La Passat aveam un spațiu un pic mai mare la picioare, dar este ok, adică asta e poziția mea, bancheta este poziționată mult mai bine decât la Volkswagen, adică ai spătarul un pic mai pe spate. Așa arată planșa de bord, deci vizibilitate maximă și pentru cei din spate ca să vadă tableta aia. Cromatică, confort, ai foarte multe opțiuni. Și credeți-mă pe cuvânt, la 41.000 de euro cred că poți să te duci spre un Passat Break 1.5 ETSI de 150 de cai. Și aici deja vorbim de o mașină de 230 de cai, full hybrid, mult mai performantă, 0-100, consum nici nu mai discutăm, 5 litri mai puțin. Deci cam aici e Camry-ul, toate s-au scumpit. Toate sunt scumpe, cum ar zice mulți. Bă, toate s-au scumpit. Da, toate s-au scumpit. Bigster-ul e 32 cu dotări sau poate să ajungă la 32.000 dacă pui toate dotările și în momentul ăla e o mare problemă pentru toți. Și zic, doamne, cum să... Corolla a ajuns aproape 30.000, sedan.
nu mai e ieftin, adică nici Corolla nu mai e o mașină ieftină, în schimb Camry-ul oarecum pot să zic că și-a păstrat un pic din calitățile de preț, adică achiziția a rămas din punctul meu de vedere încă affordable, adică încă poți să-ți o cumperi. Așa că sfatul meu, acel de la Autolatest, până să ne punem în mișcare să vă arăt cum se conduce, mergeți la Toyota Play și testați mașina, chiar mașina asta o la demo, testați-o, vedeți calitate, mergeți în sport, mergeți în neutru, mergeți în dinamic, cum vreți voi și trageți voi concluzia. Și atenție, ăla e un consum real de 6,1, un consum neșters, neînceput, nemers așa puș, ca să vezi că îți consumă 6,1. Nu, ăla e consumul real. Adică dacă vrei cea mai economică berlină de pe piață, sub 45.000 de euro, hai să lăsăm așa, sub 45.000 de euro și cu foarte multe dotări standard, safe, și cel mai bun și fiabil motor și transmisie de pe piață, asta e Camry 2024, o mașină care are un termen de livrare bun, este făcută în Japonia și nu prea mai poți să o blochezi, adică nu prea poți să o blochezi la calitatea de fabricație, la LCD-uri, la tablete, pe vremuri o făceai, o blocai, că avea o grafică aia, te ferească Dumnezeu, 486, da? Acum nu, că au aruncat display-ul ăla care este wow, adică este mare și cam totul este în standard și plus plafonul ăsta negru, adică plus interiorul ăsta crem, adică sunt multe chestii pe care Toyota a înțeles că oarecum le-a greșit cu precedentul Camry și acum le-a reparat. Butoane, tată, butoane pe volan, uite, butoane în stânga volanului, pe planșă, butoane pe climatronic, adică lumea încă vrea butoane, multe butoane. Ok, avem și tablete, dar vrem și butoane, mă, da? Aici, atenție, vis-a-vis Passat, care nu știu cum să dai drumul la climă, adică te intri 16 meniuri și la vreo 130 la oră, dăm și mie clima mai încet, ce să mă faci 7 accidente, glumim acum, sperăm să nu faceți, reglați-vă clima înainte de a vă pune mișcare la Volkswagen. Mulțumim! Salut prieteni, așa cum v-am obișnuit suntem și la volan, de fiecare dată încercăm să prezentăm mașinile corecte și la volan. După cum bine se observă, avem un consum mediu de 6 litri la 100 de km, dar vorbim de altă chestie, vorbim de faptul că de data asta Camry-ul generația 2024 este complet diferit față de cel vechi, pentru că efectiv, asta e un fel de kickdown scurt, efectiv puterea acumulată de 230 de cai se vede pe șosea, deci 220 de Nm motorul pe benzină și 208 ceva de genul motorul electric, adică efectiv în total sunt peste 400 de Nm și asta este o chestie sesizabilă când o vezi, când mergi cu ea, față de vechea generație care era un picuț mai slabă, dar vorbim de alt comportament rutier. Ce te șochează când vorbești de Camry-ul nou? În primul rând este foarte silențioasă. Este silențioasă când mergi într-un regim din ăsta normal, avem 38 de km la oră, 40 de km la oră, pur și simplu mașina merge fără nici cea mai mică problemă. Da, fanii mașinilor super mega puternici o să zică, bă, știi că nu e suficient, că vreau 300 de cai. Nu mai are nimeni 300 de cai, toată lumea este oarecum limitată la tot ce înseamnă hybrid. Acum mergem full electric, motorul s-a oprit, 0 rotații pe minut, dacă îți arată ready acolo înseamnă că merge electric, deci efectiv sistemul ECVT de generație nouă este mult îmbunătățit față de ceea ce știai până acum, adică vechiul Camry parcă nu merge atât de mult electric, dar acum toți o să zică și o să vină și o să ne zică, da bă, dar testez Passatul japonezului sau cum am auzit eu chestia asta. Nu are nicio legătură, pur și simplu saltul calitativ al lui Camry este atât de mare pe generația asta încât efectiv este șocant. Uite și un mic kickdown, deci efectiv nu poți să mai zici stai un pic că mașina nu are un comportament rutier sau are un comportament rutier slab și nu poți să mergi cu ea pentru că vezi, domne, este anemică și nu trage cum ar trebui să treacă. Hai să vedem un 0,50 de km la oră în modul normal, da? Deci cam asta e tot ce înseamnă. Bun, am pus o frână un pic mai alertă, că s-a oprins și evident s-a oprins și avariile, un lucru din nou foarte bun. Suntem în afara șoselei, atenție, nu suntem pe domeniul public, deci nu vă speriați din punctul ăsta de vedere. Bun, Camry se conduce fără nici cea mai mică problemă.
Bine, toate sistemele astea de atenționare și de chițăituri sunt evident disponibile și pe generația asta și acum sunt mult mai agresive decât în trecut. După cum bine te-ai fi așteptat, este ceva normal. Efectiv sunt făcute să fie în top cu tot ce înseamnă mașini noi de ultimă generație. Cum se conduce? Foarte simplu, foarte liniștit. ECVT-ul din nou își face treaba, deci nu sunt probleme cum am văzut în trecut la alte ECVT-uri. Deci vorbim totuși de o motorizare masivă pe benzină, corelată cu peste 100 de cai electric, deci în total 6 litri la 100 de kilometri. Eu zic că este un best buy. Este un best buy. Acum am mers un pic mai alert și rămâne evident motorul pornit. Deci cam tot ce vrea găsești la interiorul lui Camry. Mașina o știți, poate nu știți din vedere că este prea nouă, în schimb o să fie din ce în ce mai vizibilă pe șoselele Patriei. Și acum s-a oprit. Deci sistemul hibrid rămâne la Camry best in class, fără niciun fel de discuție, oricât să chine cei europenii și nemții, europenii și nemții, pleonasm, nu, oricât să chine europenii să producă mașini hibrid eficiente, eu zic că este drum lung, pentru că pur și simplu japonezii sunt mult în fața lor cu sistemele hibrid, pentru că uitați-vă și voi, merg, funcționează și nu au niciun fel de problemă la capitolul fiabilitate în timp. Aici e vorba de pur și simplu vorbim de fiabilitate. Și asta e camera video pentru marș arier, evident de generație nouă. Ultimul trip a fost 176 de kilometri, consum mediu 6, parking. Nu ai ce să comentezi la capitolul ăsta. Camry-ul este un best buy, nu ieftin, dar este un best buy. Bun, mulțumim. Dacă vă place ce am făcut și cum am prezentat, dați-ne un like, un subscribe și dacă vreți un Camry, sfatul nostru, acel de autolatest, veniți la Toyota Ploiești, puteți să cumpărați mașina de aici, niște oameni foarte mișto, și puteți să cumpărați și Lexus, da? Plus că au un service mult peste tot ce poate găsim la capitolul reprezentanțe în centru, da? Zic la centru versus să nu zic de zonă. Deci dacă ai vreo Toyota deja achiziționată, poți să vii la partea de service la Ploiești, sau dacă vrei să-ți cumperi Camry-ul nou, poți să te duci la Ploiești, unde primești servicii de top. Adică când ai ieșit din București, să schimbă un pic discuția, să schimbă un pic limbajul, să schimbă un pic atitudinea, un lucru foarte bun, și ăsta e motivul pentru care noi suntem aici și le promovăm serviciile, pentru că vorbim de niște oameni care fac treaba asta de zeci de ani și merită toată atenția. Mulțumim!